غانما شرفانه. Bună dragilor! Bine v-am găsit sau v-am regăsit aici pe canalul meu de YouTube. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu sunt Rojin și iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie, având o slăbiciune către latura Middle Eastern. Dacă și voi sunteți în aceeași zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu și, de ce nu, să distribuiți videoclipurile mele persoanelor cu adevărat interesate de acest subiect. Eu acum când filmez, suntem joi, în ziua de joi, 13 februarie, și my scent of the day este un gurmand. Un gurmand, nu știu, cu dragoste de la prima pulverizare, dacă doriți, achiziționat blind, ceea ce nu sfătuiesc pe nimeni să facă, da? Nu achiziționați blind. Achiziționat blind, full size, 100 de mililitri, cu toate că primul parfum din această gamă, al acestei case, nu este o dragoste atât de mare pentru mine. Acesta, și anume Dolce & Gabbana Devotion Intense, este, nu știu, îl ador. Îl ador. Dacă Devotion, prima variantă, nu este, cum să spun eu, nu pot spune că îmi displace, da? Aș fi mincinoasă. Nu, îmi place, însă Devotion Intense este fix croit pe sufletul meu, da? Pur și simplu îl ador. Este mult mai dens decât Devotion, mult mai închegat, dacă doriți, mult mai robust. Izul acela nati, nu știu, face absolut tot în acest parfum. Îl ador. Lăsați-mi și mie, vă rog frumos, în secțiunea comentarii ce parfum purtați dumneavoastră în momentul în care urmăriți acest videoclip. Eu sper să-l editez tot astăzi și să-l vedeți tot astăzi undeva pe seară. Bun. În videoclipul de astăzi, dumneavoastră deja ați văzut din titlu, m-am decis să vorbesc despre o casă de parfumuri Middle Eastern, despre care eu nu v-am vorbit foarte multe. Dacă nu mă înșel, un singur parfum din selecția de astăzi l-ați văzut în acest videoclip, în clipul cu inspirațiile pentru La Belle și La Belle Le Parfum de la Jean Paul Gaultier. Însă, astăzi am adus tot ce am eu de la această casă, și anume 4 parfumuri alături de mine. Întâi de toate, pentru urmăritorii mei, pentru publicul meu din România, aceste parfumuri le puteți găsi pe site-ul celor de la Basmori, cu care, disclaimer de la bun început, nu am nicio afiliere, colaborare, absolut nimic, da? Nu ei mi-au trimis aceste parfumuri, nu este un clip sponsorizat, parfumurile sunt achiziționate de mine, din banii mei, și m-am decis să vă vorbesc și vouă despre ele. Am alături de mine agenda de test, nu de test, în care îmi notez eu de fiecare dată dezvoltarea unui parfum, performanțe și așa mai departe, ca să vin cu ceva concret în fața dumneavoastră. Și întâi de toate am celălalt telefon alături de mine, care, da, este la încărcat ca de obicei. Că am spus să vă spun câteva lucruri despre acest brand, această casă, mai bine spus, și anume Aurora Scent. Și da, am intrat pe Sfânta Fragrantica. Pe Fragrantica această casă este listată ca fiind de proveniență din Emiratele Arabe Unite, creată în 2017, însă, chiar dacă este o casă Middle Eastern, ne spune faptul că, unde am citit eu, parfumurile Aurora sunt produse în Franța, Spania și Italia, în colaborare cu parfumieri Lorenzo de Mosici și M.H. Gerashi, dacă ți-am stâlcit numele, nenea, mă ierți.
O notă de brand, da? Deci asta ne spune pe Fragrantica. Casa este Middle Eastern, însă parfumurile sunt create în alte țări. Bun, și voi începe cu parfumul despre care v-am vorbit în videoclipul despre care v-am spus mai devreme, și anume Delicate Rose, care vine în această cutie. Este genul de cutie absolut normală, nimic fancy, nimic intergalactic, interstelar, extraterestru și așa mai departe. Veți avea notele inserate pe ecran, iar din acest parfum, mulțumită lui Teo, mai am o sticlă de backup, să fie bine ca să nu fie rău. Da? Deci avem două sticluțe de Delicate Rose. Sticluța este una foarte, foarte grea. Aici scrie Delicate Rose pe lateral. Capacul are emblema Aurora Scent aici. Scrie și în lateral Aurora. Și exact cum v-am spus, o sticlă foarte, foarte grea. Iar capacul este din metal. Și din nou foarte, foarte greu. Bun. Acest parfum se numește Delicate Rose și culmea, atomizorul este presurizat. Foarte mulțumită sunt, adică eu una iubesc atomizoarele presurizate. Parfumul acesta se numește Delicate Rose, însă eu una nu percep nici măcar petală de trandafir în el, dacă doriți, da? Nu este nici cea mai fină adiere de trandafir în acest parfum, nu. Este dulce, este fin pudrat, este vanilat, este feminin 100%, pur sânge dacă doriți. E genul acela de feminin cu un subton gurmand. Ai aici, cum să spun eu, genul acela de pară, pulpă de pară, dulce, zemoasă, caramelicioasă, aș putea spune. Ai și ceva boabe tonka, însă, dacă vă spun că este acel parfum cu subton gurmand, nu este, cum să vă fac o comparație, nu este la fel de gurmand precum Devotion Intense, adică se păstrează în continuare izul acela de parfum. Nu spun că Devotion Intense îl percep precum, nu știu, mă face să mă simt precum o cofetărie pe două picioare atunci când îl port. Nu, doar că Delicate Rose, și da, paralela aceasta este strict pentru treaba aceea, pentru partea aceea gurmandă din acest parfum, da? Nu seamănă aceste două parfumuri, nu au nicio legătură. Delicate Rose însă îmi seamănă, dacă doriți, cu partea gurmandă din label de la Jean Paul Gaultier, însă, din nou, nu achiziționați Delicate Rose în ideea că este un dupe sau un parfum inspirat din label de la Jean Paul Gaultier. Deoarece în Delicate Rose nu ai treaba aceea, nu ai acordul acela de piele întoarsă, nu ai vetiverul, nu știu, este strict partea aceea gurmandă, dacă doriți, însă nu la fel de dulce totuși, aș putea spune eu. Delicate Rose, de exemplu, eu l-am purtat și vara, ziua în amiaza mare, pentru că l-am de anul trecut, de fapt toate le am de anul trecut, toate sunt din 2024, pentru că în anul 2024 Oana, te pup, Rada și Laura de pe grupul meu de Facebook, momentan grupul meu de Facebook se numește Scent Family, deoarece un anume brand s-a gândit să facă așa o mică revoluție în online și să nu mai fie, domne, parfumurile lor menționate nici pentru a fi decantate, nici pentru a fi revândute, nu. Se vrea a fi acel brand exclusivist, se vrea, nu știu, nu vreau să-mi stric starea și nu vreau să ajung să îmi iasă cine știe ce pe gură. Clipul acesta este despre cu totul altceva. Scent Family momentan se numește grupul meu, însă după cele 28 de zile voi reveni cu siguranță la vechiul nume și anume Frag Family. A fost schimbat numele datorită unor noi algoritmi Facebook care în momentul în care detectează anumite poze sau menționarea unui brand anume, închide grupul.
de Facebook, da? Și pentru a evita distrugerea comunității mele, am schimbat pe moment denumirea. Revenind la hype-ul cu Delicate Rose, ei bine, Oana, Laura și Rada din comunitatea mea de pe Facebook, veți avea link în bara de descrieri, pur și simplu au făcut valuri în anul 2024, în primul și în primul rând cu acest parfum, apoi cu altele de la Aurora Scent. M-am lăsat, bineînțeles, dusă de val și am pus și eu mânuța pe acest parfum. Da, îmi place. Încă de la prima pulverizare, cel puțin eu, nu am simțit iz alcoolic, nu este genul acela de aromă sintetică, nu știu, nu deranjează, pur și simplu. Nu deranjează și nu e ceva care să displacă unei doamne sau unei domnișoare. E genul acela de aromă mass appealing, dacă doriți. Foarte, foarte ușor de plăcut. Genul acela de parfum de purtat de zi cu zi. Pentru mine, exact cum v-am spus, este purtabil în orice sezon, în orice anotimp, în orice context. Nu mi se pare absolut nimic mult prea mult. Iar la capitolul performanțe am notat eu aici pe piele undeva la 6 ore, proiecție undeva la 2 ore, iar casiaj mediu. Nu pot spune că sunt dezamăgită de performanțele acestui parfum, nu știu, ori datorită înaintării în vârstă, dacă doriți, nu prea mai pun accent pe performanțe dacă îmi place un parfum anume, adică am aici 100 de mililitri, mai am încă o sticlă, consider că pot să mă îmbăiez liniștită în el, dacă se întâmplă ca eu să nu-l mai percep, dar, încă o dată, Delicate Rose este un 10 din 10 pentru mine și exact cum v-am spus, mi se pare extrem, extrem de versatil, feminin, iar ca și paralelă / comparație, doar cu partea aceea, fiind de tot gurmandă din label, dar încă o dată vă repet, nu este același nivel, nu este aceeași intensitate, mai bine spus, da? Este tarta aceea cu pere, cu o cupă de înghețată de vanilie alături, este, notasem eu pe undeva pe aici, cremos moscat ambrat în dry down-ul final, da? Exact cum v-am spus, nu știu, nu mi se pare nimic deranjant în el și chiar îmi place, da? Chiar îmi place, 10 din 10. Următorul, vorbim aici despre Romance d'Amour Hot. Acesta l-am văzut, dacă nu mă înșel, pe YouTube la Oana Valkyria, te pup Oana. Tot EDP, vreau să spun, tot în cantitate de 100 de mililitri. Acesta este ambalajul, din nou avem cutie normală și atât de mult îmi place acest parfum și atât de mult fix mă contrazic cu ceea ce am spus mai devreme. La modul că nu prea pun preț pe performanțe. Nu știu de ce, nu mă întrebați de ce. Mi-aș fi dorit ca acesta totuși să aibă performanțe mult mai bune. Aceasta este sticla în care vine, da, lichidul este foarte închis la culoare. Capacul acesta, cred că vrea să imite lemnul, parcă, nu, chiar este ceva lemnos aici. Și da, din nou, veți avea notele afișate pe ecran. Acesta, pentru mine, da, același atomizor presurizat. Doamne Dumnezeule! Este genul acela de aromă pe care eu una aș purta-o, aș prefera să o port, mai bine spus, de la începutul toamnei până la sfârșitul iernii. Este cald, este cozy, este învăluitor. Nu știu, e genul acela ca și cum... Doamne Dumnezeule! Îți faci o cană mare de ciocolată caldă cu ceva bezele. Pe undeva în fundal aș putea spune că ai pur și simplu o țigară pe jumătate aprinsă și ai uitat de ea în scrumieră. Da, poate suna ciudat pentru mulți dintre dumneavoastră, dar este izul acela de tutun aici, dar foarte, foarte vag, undeva în fundal.
Nu este ceva deranjant, nu este ceva in your face, e una cel puțin așa îl percep. Bun. Ai acea ciocolată caldă, exact cum v-am spus, o cană mare cu ciocolată caldă, cu ceva bezele pe deasupra și cu ceva topping de ciocolată neagră, da? Este dulce, însă nu este copleșitor și, nu știu, acesta, Romance d'amour hot, îl pot duce oarecum, hai să spunem, 40% către zona lui, cum se numește, Doamne? Chocomasc, de la Al Rehab, da? Aveam un lapsus. Are ceva din Chocomasc de la Al Rehab, însă este mult mai bogat, este mult mai profund, este mult mai dens, da? Dar exact cum v-am spus, țineți cont faptul că, exact cum v-am specificat, da? Undeva la 40%. Nu este o inspirație directă către sau pentru Chocomasc de la Al Rehab. Dar, nu știu, e genul acela de aromă total unisex, în opinia mea, poate fi purtată oriunde și oricând și de către un domn. Nu mi se pare nimic prea mult în legătură cu acest parfum și vă spuneam faptul că sunt oarecum fiind dezamăgită la capitolul performanțe, la modul că persistența acestuia pe pielea mea este undeva la 5 ore, proiecție undeva la 2 ore și siajul din nou mix spre mediu. E genul acela de parfum care stă aproape de piele, cum se spune, da? Nu proiectează, nu face gălăgie, proiectează, dar nu foarte mult. Se simte doar dacă, nu știu, stai de vorbă față în față cu cineva, da, ți-l poate resimți. Exact cum v-am spus, în afară de toată treaba aceasta, nu este din nou genul acela de parfum gurmand 100%, nu, mai degrabă e genul acela de parfum de stare, dacă doriți, are și o adiere, are și o parte florală pe undeva pe aici. Este foarte vag, cel puțin pentru percepția mea, un acord de trandafir, însă culmea, nu este nici trandafirul acela tânăr, nici trandafirul acela nobil, nu se discută, nu intră în calcul nici cel bulgăresc. Este, dacă doriți, mai degrabă o cupă cu miere în care ai pus 3 petale de trandafiri. Pur și simplu așa îmi dă la nas. Eu una așa îl percep. Ca aromă, strict pentru aroma acestui parfum, pentru mine și pentru gusturile mele este un 100 din 10, însă când vine vorba de performanțe, nu știu. Și exact cum v-am spus, da, știu, mă contrazic, dar asta e ceea ce simt în legătură cu acest parfum. I-aș da un 8 din 10, însă nu este rău, categoric nu este rău, nu, sub nicio formă. E genul acela de parfum cozy, dulce, lemnos, dacă doriți, foarte fain. Îmi cer scuze. Următorul vine tot în cantitate de 100 de mililitri și vorbim aici despre Divine Paradise, care vine în această cutie. Din nou, nu avem nimic ieșit din comun la capitolul ambalaj, este genul de cutie normală, însă sticluța, nu știu, mie una îmi place foarte mult. Și da, am uitat că se dă cartonul acesta la o parte ca să o scot, dar nu mai contează. Aceasta este sticluța și da, uite, mă asortez cu ea astăzi. Foarte faină, nu știu, îmi place mie genul acesta de sticluță. La Divine Paradise, dacă nu mă înșel, eu am făcut o greșeală la modul că, în ciuda acestei nuanțe, de fapt și la Romance d'amour hot, în momentul în care o să editez videoclipul, o să vă inserez pe undeva pe aici dacă pătează sau dacă nu pătează hainele albe. După ce termin videoclipul o să sacrific un tricou alb și o să văd dacă pătează sau nu. Divine Paradise nu este un parfum rău, însă dacă sunteți alături de mine de ceva timp, știți că eu nu prea mă împac cu acordul de Neroli. Ei bine, în Divine Paradise, eu la prima pulverizare îl simt. Și da,
am mutat, bine că nu mi-am dat în ochi. Da? Același atomizor presurizat. Da. Se simte, fiind de tot, se simte acel acord de Neroli, însă, slavă Domnului, dispare. Da? Adică nu pot spune că îl percep foarte mult, undeva la 3 minute, să zic, pur și simplu mă înțeapă pe mine la nas. Dar, din nou, asta este strict experiența mea, pentru că și fiindcă nu Neroli, da? Sau nu în orice combinație. Ei bine, mami, că și ea l-a testat, nu-l percepe sau nu o deranjează, cel puțin. Ea nu are nicio problemă. Și acest parfum, da, pe pielea mamei mele stă undeva, și da, știu, încep întâi cu performanțele. Pe pielea mamei mele stă undeva în jur de 8-9 ore, proiecție undeva la 2-3 ore, siaj mediu. Pe mine stă undeva la 6 ore, proiecție, hai să spun 2 ore, siaj din nou mediu. Ca aromă, nu știu, de obicei, e genul de parfum, culmea, în zona căruia eu nu prea mă regăsesc, deoarece îl simt destul de floral pentru gusturile mele, însă are un subton lemnos, dacă mă pot exprima așa, chestie care îl face, nu știu, cred că subtonul acesta lemnos mă face să îndrăgesc acest parfum. Nu pot spune că este o mare dragoste, dar nu pot spune nici că nu-mi place și totodată nu pot spune că este în latura pentru că are și o parte fiind tot condimentată totodată, adică dacă ar fi să-l cataloghez, ar fi floral, fin, condimentat, lemnos, dacă există genul acesta de categorie, dacă nu l-am inventat acum. Din nou, este genul de aromă care, nu știu, tot așa l-aș vedea purtat, adică de la începutul toamnei până către sfârșitul primăverii, zic eu. Cu toate acestea, nu știu, nu cred că ar fi prea mult în seriile de vară. Și spun nu cred, deoarece pe acesta nu am apucat să îi fac rodajul în seriile de vară. Însă, are și o parte, adică pe măsură ce se dezvoltă, devine și fin, cremos, are și senzația aceea de parfum rafinat, nu știu cum să spun. De fapt, am omis să spun faptul că până acum niciunul din aceste 3 parfumuri nu are nici cea mai mică adiere Middle Eastern, da? Deci nu-ți miroase a parfum arabesc. Cu siguranță. Nu. Categoric nu. Nu ai nici cel mai fin iz sau, nu știu, acord sau combinație de note sau ceva care să-ți dea la nas iz de parfum arabesc. Nu sub nicio formă. Pur și simplu, acesta cel puțin, de fapt din toată selecția, pentru mine este strict acea aromă de designer. Adică dacă nu știi ce testezi, dacă te leagă cineva la ochi și îți dă să testezi acest parfum, spui din start, da, Sephora, Douglas și așa mai departe. Dar în dry down-ul final, acest Divine Paradise are ceva, hai să zic un 40%, nu știu. Poate sunt doar eu. Dacă l-aveți, dacă l-ați testat, lăsați-mi și mie în secțiunea comentarii, vă rog. Nu știu, pe mine în dry down-ul final e ceva acolo, un 40% care mă duce în zona lui Organza de la Givenchy. Acolo îl duc, da? Dry down-ul final, pur și simplu acolo îl duc. Dar exact cum v-am spus, e genul acela de parfum, nu știu, da, parfumeria n-are vârstă, sex, culoare și așa mai departe. Însă, e genul de aromă pe care eu aș vedea-o purtată începând cu vârsta de 30 de ani. Și dacă spun lucrul acesta, nu are absolut nimic vintage sau băbesc sau așa mai departe în el. Dar are o eleganță aparte. Are ceva rafinat, are ceva, nu știu, categoric e genul acela de parfum care pur și simplu îți schimbă starea. Nu este un parfum pe care eu să-l văd purtat de zi cu zi, doar dacă ești
o manageră sau așa mai departe, da? Atunci da, pentru că are ceva ce te duce în zona aceea de lady boss, dacă doriți. Dar, exact cum v-am spus, nu știu. Dacă nu ar fi chestia aceea fiind de tot înțepătoare pentru mine și pentru simțurile mele în deschidere, acel acord de Neroli, și acesta ar fi un 10 din 10. Dar, exact cum v-am spus eu în alte videoclipuri, toate recenziile, toate părerile și impresiile sunt automat strict în baza gusturilor mele și pentru acest fapt Divine Paradise i-aș da un 9 din 10. Dar exact cum v-am spus, subliniez încă o dată, nu este 10 din 10 doar pentru simplu fapt că resimt destul de puternic un Neroli în deschidere, chestie care mie nu îmi place sub nicio formă. Și am lăsat la final favoritul favorit, nu știu, din acesta cu siguranță simt că mai am nevoie de o sticlă pentru că îl ador. Deci îl ador, nu am cuvinte. Vorbim aici despre gama Luxury, dacă nu mă înșel, de la ei, și vorbesc despre Aroma Signora 3 de parfum, care vine în această prezentare. Da, aici o să vedeți că este genul acela de casetă tip oglindă. O să văd eu cum o să o țin. Așa, uite că mă vedeți pe mine aici. Are capacul acesta cu treaba aceasta stil oglindă. Undeva aici scrie Aurora, iar aici Aroma Signora 3. Și pe margine are detaliul acesta. Hai că l-a prins. Da? Care mă duce cu gândul către un alt brand. Bun. Și uite, el sărăcuțul a ieșit un pic de aici, dar îl așez eu. Și se deschide ETH. Da? Deci de data aceasta avem genul acela de prezentare luxury și așa mai departe. Top. Deci nu ai ce să-i ceri. Sticla în sine este din categoria, Doamne ferește, la capitolul greutate. Deci este extrem, extrem de grea. Aici avem o plăcuță de plastic. Nu știu de ce am avut senzația că e metalică, dar nu este. Capac metalic, rose gold. Din nou sigla Aurora. Și da, i-am făcut ceva dent. Iar, din nou, veți avea notele pe ecran. Nu știu, acesta, spre deosebire de celelalte despre care v-am vorbit, da, din nou un atomizor presurizat. Acest parfum este ce speram eu să fie Burberry Her, da? Deci pur și simplu avem aici adevăratul Burberry Her, dacă doriți. De ce spun asta? V-am mai făcut eu în decursul timpului clipul acesta, dacă nu mă înșel, de undeva de acum 2 ani sau 1 an și jumătate, în fine. Eu ador, da? Culmea. Chiar dacă iubesc parfumurile opulente, cu coloană vertebrală, care au ceva de spus și așa mai departe, nu spun nu genului acestuia de ADN olfactiv. Am Burberry Her OG, originalul, însă este cu dezamăgire pentru mine. Da? Din nou, dacă, nu știu, dacă iubiți Burberry Her, dacă este parfumul dumneavoastră semnătură, purtați-l în continuare cu drag și așa mai departe. Nu mă luați în seamă, treceți peste partea aceasta, însă strict pentru mine și pentru gusturile mele, Burberry Her este o bombiță sintetică, iar Aroma Signora 3 este, nu știu ce au făcut oamenii aceștia aici, nu știu cum au putut să redea atât de natural izul de fructe roșii, căpșuni și așa mai departe. Este fructat dulce, este fin bezelos, aș putea spune, da? Are chestia aceea care te poate duce cu gândul către bezele. Este cremos, este genul acela de parfum Barbie, cum îmi place mie să spun,
roz, girly girl și așa mai departe. Este și fin pudrat, însă când spun că este fin pudrat, nu mergeți cu gândul către izul acela de pudră de make-up sau izul acela fin de tot pudrat floral dat de către o floare de portocal. Culmea, aici mai degrabă e ceva ce mă duce cu gândul către fructe roșii deshidratate și pisate până le-ai făcut pulbere, pudră, da? Deci pur și simplu un iz pudrat, fructat de data aceasta. Nu știu, este și suculent totodată, este fabulos, pur și simplu fabulos. Iar acest parfum este de altfel singurul din toată selecția de astăzi care se resimte pe pielea mea și după duș. Da? De data aceasta am fost norocoasă la modul că pe cât de mult îl ador, da, mă bucur de aroma sa, mă învăluie, mă îmbracă pe durata întregii zile, nu știu, este pentru mine. Și da, eu una pot purta acest parfum și vara, ziua în amiaza mare, e drept, nu fac baie în el, însă îl pot purta, nu știu, chiar dacă prezentarea, chiar dacă sticla în sine arată foarte somtos, foarte elegant, pe lux și pe opulență, cum zic eu, aroma în sine pentru mine este extrem, extrem de versatilă. Dar, față de celelalte parfumuri, performanțele acestuia, exact cum v-am spus, pe pielea mea se resimte și după duș. Bine, asta nu înseamnă că proiectează la N metri în jurul meu și așa mai departe. Nu, se resimte și după duș. Siajul acestui parfum, din experiența mea, este de data aceasta unul mediu spre mare, iar proiecția este undeva în jur de 3-4 ore. Da? Pentru mine acest parfum este pur și simplu top, iar pentru inspirațiile lui Burberry Her, nu știu, l-aș clasa pe locul întâi, sincer. Adică e foarte, foarte fain redat, foarte, foarte fain lucrat. Dacă pui acest parfum, și da, știu că o să-mi iau hate cu treaba aceasta, dacă pun Aroma Signora 3 pe o mână, dacă îl pulverizez, iar pe cealaltă mână Burberry Her, nu știu, când le testezi în paralel, atât de fin și atât de elegant lucrat este acesta, încât ai senzația că el este OG și Burberry Her este parfumul inspirat. Și da, încă o dată știu că o să se deranjeze extrem de multă lume pentru comparația făcută de mine, în legătură cu comparația făcută de mine, că am observat că acum a luat amploare genul acela de trend. Da, este un parfum inspirat, însă OG-ul are niște ingrediente. Tati, nu a fost nimeni acolo. Da? Să-mi spui tu mie că OG are niște nu știu ce ingrediente din aripă de zână și fir de păr de melc, când o să fii tu acolo și o să vezi tu și o să ai tu studii și așa mai departe, da? Fiecare își alege, nu știu, e fix problema fiecăruia dintre noi ce vrea să poarte, da? Acum din nou o să sune foarte, foarte urât, însă pur și simplu mi-a ajuns cam până pe aici și știți că eu nu prea explodez în videoclipuri, însă mulțumesc lui Dumnezeu, slavă Domnului, îmi permit financiar să-mi cumpăr OG-urile la multe din variantele inspirate pe care le am, însă dacă îmi plăcea atât de mult OG-ul, fiți sigur că mi-l achiziționam pe acela. Inspirațiile vin cu un twist, vin cu ceva schimbat. Înțelegeți odată pentru numele lui Dumnezeu că parfumurile inspirate nu înseamnă 1 la 1. Nu înseamnă copii, nu înseamnă cu totul și cu totul altceva. Exact cum se întâmplă și cu acest parfum, ca să revin la el, da? Dacă OG-ul este extrem de sintetic pentru mine, din nou, da? Pentru mine, pentru percepția mea, pentru gusturile mele, Burberry Her este o bombă sintetică. Ei bine, Aroma Signora 3 este fix opusul, este rafinat, este bine echilibrat, este foarte, foarte fin lucrat. Nu am cum să vin și să spun că, vai de mine,
nu vă luați asta, luați-vă OG-ul. Nu, categoric nu. Și din nou nu este genul de clip sponsorizat, nu am afiliere, nu am cod de reducere, nu am absolut nimic, nici nu știu cine stă în spatele Basmori, da? Bun. Și da, n-am mai izbucnit și eu de mult într-un videoclip. Bun. Dacă ați rămas cu mine până în momentul de față, sărut mâna din suflet. Dacă le-ați testat, știu deja că fetele mele din grupul meu de Facebook au mult mai multe în comparație cu mine. Eu momentan le am doar pe acestea 4 și da, se cere backup la domnul. Bun, dacă le aveți, dacă le-ați testat, lăsați-mi și mie în secțiunea comentarii, nu știu, impresiile dumneavoastră în legătură cu aceste parfumuri. Din nou, pentru audiența mea, pentru publicul meu din România, site-ul Basmori. În afară, că știu că am mulți urmăritori și din afara României, nu știu ce să vă spun. Da? Search pe Google și vă lămuriți ce și cum. O să vă las link în secțiunea comentarii pentru fiecare din aceste 4 parfumuri. Știu că ei mai au și... La cine am văzut? La Oana, Valkyria, te pup din nou. Am văzut fiolele acelea, parcă eu fiolele spun. Variantele travel size și am văzut și parfumuri pentru păr. Eu, spre marea mea rușine, nu am achiziționat încă, da? Dar aroma acestuia știu că este și sub formă de parfum pentru păr. Și da, am nevoie pentru că nu am acest ADN sub formă de ulei, că știți că eu nu mi-aplic și nu instig pe nimeni să-și aplice pe păr parfumuri, doar uleiuri, bahur, chestia aceea o să vă inserez pe undeva pe aici, sau spray-uri speciale pentru păr. Da? Bun, lăsați-mi și mie în secțiunea comentarii impresiile dumneavoastră în legătură cu acest brand, cu Aurora Scent. Eu o să vă las linkuri pentru fiecare parfum, pentru grupul meu de Facebook, Scent Family, momentan, pentru contul meu de Insta și nu în ultimul rând pentru contul meu de TikTok. Până data viitoare, vă îmbrățișez cu mare, mare drag, vă doresc din suflet zile minunate și mega, mega parfumate. V-am pupat! زبان من شرف آمد